cine ești? Auzi, am mai sunat. Costelul Zaharia. Costela lui Zaharia. Care e Costela lui Zaharia? Păi de la el stat de acolo, din Mândrești, de acolo. Mândrești. În Mândrești. Pochidia, lângă Pochidia, mai încolo e Valea Mărului. Așa, Valea Mărului și după asta e Filipar. La Bujorul? Bujorul, așa. Dar nu cunosc zona. Nu știu, nu, greșeală, nu. Da. Băi, da? Dar unde este acum? Eu? Acasă. Și? Și? Și te uiți la televizor sau nu? Nu, n-am televizor. Așa e. Nu, i-a fute tare. I-a fute de mine, nu mai pot. Bună vista! Bună vista! Băi, Ce o zi, ce faci, mă?